Bună, Marius! Bună, ce faci? Bine, ce să fac? Uite, așa, învolburată pe dinăuntru, cumva. Învolburată de ce? De ce? Nu știu, uite, pentru că mă gândeam că poate îmi scapă ceva din ceea ce avem de făcut sau avem programe, sau eu cel puțin am programele legate de religie, de religia noastră ortodoxă. N-am fost eu o foarte mare practicantă, dar o bază o aveam și credeam și simțeam în ea și încă simt. De curând am văzut un film documentar și filmul ăsta m-a răscolit așa cumva și mă gândesc că poate mai sunt și alți oameni care simt ca mine și să discutăm câteva lucruri, să aflăm părerea ta puțin mai detaliată în ceea ce privește ceea ce recomandă religia noastră ortodoxă. Ce film? Se numește Înger Rus și este despre un băiețel, ei îl numesc ultimul proroc, un băiețel care a murit înainte de a împlini vârsta de 11 ani. Ce m-a impresionat în primul rând să cred că e ceva acolo adevărat, e pentru că el se comporta exact cum ne îndemn tu să ne comportăm. Mama lui este cea care vorbește, îi să ia interviul și el deja e mort din 1993, băiatul. Cum îl cheamă? Slava Vyacheslav. Și mai cum? Slava Vyacheslav. Și mai cum? Și atât. Atât? Otrok îi spun ei. Da. Ei spun otrok, am înțeles că înseamnă băiat în limba lor. Așa. Și mama lui tot așa povestea de băiețelul acesta că niciodată el n-a cerut nimic în viața lui. Ca și copil. N-a cerut nici măcar de mâncare, nici măcar dacă nu-i se dădea, nu deschidea frigiderul să-și ia ceva. N-avea nicio dorință, era lipsit de dorințe. Asta a uimit-o. Niciodată n-avea nicio pretenție. Niciodată nu zicea nu când i se spunea să facă ceva. Din contră, pe ea o determina și să se sacrifice pentru oameni și pentru că la el veneau deja mulți oameni și ea cam comenta așa, că intrau foarte mulți în casă și ea trebuia să curețe după ei și el tot o îndemna să îndure, așa îi spunea, îndură, mamă, îndură, că răsplata e mare. Și filmul e foarte interesant, eu cred că e adevărat, dar băiatul zice că are misiunea, a avut misiunea ca să aducă lumea spre Dumnezeu și lumea ca să poată nu știu cum, să o câștige sau nu neapărat să o câștige, pentru că noi suntem la nivelul când dacă nu ne arăți o minune, nu ne arăți ceva, parcă vorbele încă nu ne sunt suficiente. Și de asta zice că Dumnezeu i-a dat și să facă puterea de a face minuni, de a citi mintea, de a ajunge să, nu știu, să vadă viitorul. Zicea că putea să vadă oricine, inclusiv pe Elțăn, care era atunci la putere în ultimii lui ani și știa ce face, ce vorbește, putea să spună despre oricine orice. Haide, o să încep așa cu ceva. El a spus, de exemplu, băiatul zice că nu voi avea 11 ani neîmpliniți, eu voi muri, iar mama mea va trăi până în zilele lui Anticrist. Adică zilele de acum. Băiatul a murit în 1993, deci mama lui bănuiesc că trăiește. Cine e Anticristul, Marius? Ego-ul nostru. E la purtător. E la purtător. E la purtător. Îl avem noi, îl creăm noi. Dar trecând peste asta, crezi că va exista și o personificare a Anticristului? Va exista o persoană care îl va reprezenta? Pentru că se vorbește de o scăunare la Ierusalim. Păi toți sunt. Peste 97% dintre oameni sunt acest Anticrist. Dar va exista un om anume care se va numi el însuși? Există, este o realitate. Deci toți oamenii care au acest ego exagerat de mare
Ei Mhm. sunt ca și când ar fi posedați. Ok. Și deci își vor alege un șef, cum ar veni, nu? Sau Asta și se întâmplă. asta și se întâmplă. Ok. Bun. Pentru că el în același timp sfătuia, zice că cel care îl va întrupa, el de fapt se va chema Hristos. El nu va zice că e anticristul, el va zice că va fi Isus. Nu contează. El își pune reprezentanții peste tot în lume. Ei Da, conduc, el conduce. el conduce, dar ideea e că acest băiețel îndemna să nu ne uităm, zice, pentru că vor arăta la televizor când îl vor înscăuna și el va avea așa o mare putere că ne recomandă să nu ne uităm, să nu îl Păi privim. deja este înscăunat. Este înscăunat Este deja? atașamentul nostru față de valorile materiale. Acesta este diavolul. Aceasta Adică este de diavolul. consum, de bunăstare, de belșug, de comoditate, de stabilitate, siguranța vieții. Ăsta este anticristul. Asta Și este. în măsura în care noi îl punem pe primul plan, el există. În măsura în care ne retragem și nu mai facem totul pentru materie, pentru a avea, pentru a câștiga, pentru a ajunge cât mai sus, atunci el dispare. Și nimeni nu face lucrul ăsta. Uh, Și nu cred că va face. Nimeni. America nu, ea merge spre destrămare. Dar ce este acea a doua venire a lui Hristos? Asta care se întâmplă acum. Vom avea parte de ea sau cel puțin vor fi oameni care vor ajunge acolo, în punctul acela? Păi asta se întâmplă. Adică restricțiile sunt venirea lui Hristos. Adică toate metodele prin care omul este desprins de materie, adică inundații, foc, cutremure, temperaturi extreme, crize economice, acesta este venirea lui Hristos. Adică toate lucrurile acestea vin ca să ne desprindă de materie. Sunt răspunsul divin la atașamentul de materie, pentru că noi, față de epoca medievală, noi pierdem cantități uriașe de energie pe preferințe, pe plăceri. Da. Și se duce pe orice. Și se observă, în momentul în care nu ești mulțumit cu mașina pe care ai și vrei o altă mașină, deja ai pus acest mai mult mai presus, adică materia au pus mai presus și asta înseamnă diabolizare. Adică eu mai presus de toate, adevărul meu, dreptatea mea, binele meu. Și atunci omul devine neumenos, crud și hain, adică își pierde sufletul. Și majoritatea sunt în această poziție. Peste 97% din populația lumii este atașată de valorile materiale și le este frică că își vor pierde viața și din cauza asta ei dau libertatea pentru bunăstare. Și în clipa respectivă când fac lucrul acesta, înseamnă că ei pun materia mai presus decât sufletul și materia înseamnă diabolizare, deci ei se îndreaptă spre prăpastie și nu-L văd pe Dumnezeu. Și când nu-L vrei pe Dumnezeu, atunci pierd viața. Adică ei sunt în pericol de a-și pierde viața. Deci, nu este de glumă deloc, pentru că omul care caută viața o va pierde, așa cum a spus și Domnul Iisus. Deci, practic, noi dacă punem exact în practică lăsarea de sine și mâncarea mai puțină, postirea, cum se vorbește, și ce dăm lucrurile care ne sunt mult peste nevoie, nu ne peste folosesc. nevoie. Da, nu, vreau să spun că putem intra ca într-un fel într-o lume paralelă în care noi să nu fim afectați de ceea ce trăiesc ceilalți? Da, ieșim din Matrix. Ok. Deci am Ieșim putea din trăi logica... ca și când am fi vizibil pentru ei, nu? Da, Ceva de nu genul. ne mai afectează absolut nimic și lucrurile acestea nu mai vin la noi. Ele vin la acel om care este atașat ca să-l desprindă. Dar dacă el este desprins, nu mai vine nicio neplăcere. Adică injecția nu e activă sau nu vine, ceva se strică în chestia aceasta, neplăcerile nu mai vin, suferințele nu mai vin și nu ești afectat de absolut nimic. Da. Deci Apocalipsa este reală, este acum,
dar este a ego-ului. Omul care este credincios, adică se lasă pe sine în toate situațiile de viață și nu caută mai mult binele său, el curge odată cu viața și nu poate să fie afectat de nimic. Trebuie să există un eu care vrea ceva mai mult pentru sine și intervine ca să poată să existe din partea vieții o reacție inversă. Atâta timp cât omul nu lasă viața să fie, nu poate să existe reacție. Acum tot, pentru că tu întotdeauna ți-ai susținut vorbele, ai spus că Biblia e adevărată și tot ce se spune acolo e adevărat, l-ai recunoscut pe Iisus și ai recunoscut ceea ce a venit El să ne învețe. Ăsta micu, Slava, spunea de asemenea, îi sfătuia pe oameni ca înainte de sfârșitul lumii, ceea ce deja se întâmplă, să se împărtășească cât mai des și să se spovedească. Și pentru că noi suntem ortodoxi, știi foarte bine că, sau ai auzit, chiar dacă nu practici, că spovedania, împărtășania este importantă pentru mulți și probabil că dacă tu n-ai adus în discuție aceste lucruri, mă gândesc că poate mulți au o piedică, așa, știi, să asculte vorbele tale. Ce părere ai tu despre astea, aceste două? Biserica le numește taine, spovedania și împărtășania. Sunt o etapă în evoluție și rugăciunea la fel. Deci au importanța lor, nu? Au importanța lor pe acel nivel al nostru, dar și respectate, nu? Noi trebuie să adică nu m-am împărtășit și m-am spovedit și pe urmă mă duc și fac din nou, iau de la capăt că... Dar ele sunt inactivate imediat când omul ajunge acasă și se comportă ca înainte, okay, aleargă în continuare să câștige cât mai mult bine și se luptă pentru binele său și îl înjosește pe aproapele său și așa mai departe. Deci ele sunt inactivate instantaneu. Deci nu înseamnă absolut nimic, înseamnă zero. Ele ar fi corecte în măsura în care omul și-ar schimba viața radical și n-ar mai reveni la vechile obiceiuri, dar nu face asta nimeni. Deci le inactivează. Știam că ăsta e răspunsul și așa, dar până acum n-ai subliniat asta și mă gândesc că mulți care avem această doctrină, știi, putem să zicem, poate Marius nu este corect undeva sau... Dar acum... Spre el ar trebui să te îndrepți invers, adică întâi de toate să fii cum trebuie tu în interiorul tău, să fii curat la suflet și să faci tot posibilul să renunți la eul tău, la dreptatea, la adevărul și binele tău pentru ceilalți și când stai în starea aceasta de abandon de sine, va veni cumva un moment în care vei simți nevoia să dialoghezi cu Dumnezeu direct. Nu neapărat nevoie prin biserică sau prin preot. Și simți nevoia să comunici direct cu El. Pentru că ești plin de acel gol, îl cheamă pe Dumnezeu și te face să-L conștientizezi prezent în viața ta și simți nevoia să dialoghezi cu El, exact ca tatăl lui Ioana Morărescu, care spunea, lăsați-mă în pace, îl găsea tot timpul într-un profund extaz mistic. Și nu făcea ceva deosebit, nu se ducea la biserică, ci comunica cu Dumnezeu și spunea, lăsați-mă în pace, vorbesc cu tătuca. Deci ajungi la acest nivel în care simți că El este prezent peste tot și ești fascinat sau, cum să zic eu, ești încântat de tot ceea ce înseamnă divinitate. Și apare un dezinteres față de materie, de a câștiga, de a avea. Nu te mai interesează absolut deloc lumea materială, nu mai vrei să ai de-a face cu ea deloc. Și te mulțumești cu ceea ce ai. Atunci apare fericirea cea mai mare. Când te duci pe puțin, invers. Pentru că în Tao Te Ching Dumnezeu este asemuit cu apa. Și apa nu reacționează niciodată, ea este moale și ea întotdeauna se duce în jos. Caută să se duce spre locurile cele mai de jos. Da. Din cauza asta, ea nu poate să fie învinsă niciodată. Este cea mai mare putere a Universului, apa, și din cauza asta Dumnezeu este asemuit cu apa. Aceste caracteristici ale apei ar trebui să le avem și noi, ca să putem să ajungem să simțim prezența divină în toate. Și atunci când se manifestă ego-ul nostru, care este gălăgios,
noi nu-L simțim pe Dumnezeu, pentru că euul nostru care vrea ceva are un scop în viață, o țintă și caută să lupte să-și o atingă și atunci el este preocupat cu lupta și nu ai cum să-l simți. Ca să-l simți trebuie să renunți la alergat, la luptă și la apărare. Și imediat, instantaneu, când tu te lași pe tine și mai ales în situațiile în care neplăcute și cedezi, cedarea respectivă este intrarea în divin. Este foarte simplă, nu e nevoie de intermediar, nu e nevoie de să te duci undeva sau să te rogi, ci pur și simplu cedarea este prezența lui. Apoi mai este o problemă mare. Divinul a fost pus la distanță prin diferite metode, inclusiv rugăciunea îl pune la distanță, că te rogi la. Și pe el trebuie să-l pui în comportamentul tău și asta se face prin identificare. Trebuie să identifici ce înseamnă divinul în mișcările sufletului tău. Spre exemplu, intri în divin în măsura în care tu nu vrei ceea ce vrea ego-ul tău, ceea ce vrea eu-ul tău. Deci nu vrei ca celălalt să facă ce vrei tu. Când nu vrei lucrul acesta, atunci tu ai intrat în divin imediat. Când te lași pe tine, când cedezi binele tău, când accepti ceea ce vine din față fără reacție, fără să te împotrivești, intri în divin, când cauți partea grea a lucrurilor și nu cauți partea ușoară. Spre exemplu, mergi pe jos și nu mergi cu mașina, atunci ai intrat în divin mergând pe jos, stai în picioare și nu stai jos, deci mereu când te opui mai mult binele tău, energia vitală nu se mai pierde pe plăcere și se întoarce, deschide poarta cerului și este ocazia prin care tu primești energie vitală. Deci energia vieții se primește numai prin restrângere și divinul se găsește numai în restrângere. Dar nu ne convine, nu ne place și din cauza asta de obicei mai mult pierdem viață decât o punem la loc. Din cauza asta noi trebuie mereu să dăm mai mult decât luăm, ca să avem de unde să pierdem. Pentru că nu știi când să te oprești. Și din cauza asta înfrânarea la noi trebuie să fie mai mare și continuă, ca să poți, că omul își face anumite plăceri sau gusturi, așa, și oricum pierde viață. Dacă să nu te prindă pierzând mai mult decât ai, că atunci pornește destrămarea vieții sau moartea. Deci lucrurile sunt foarte la limită mereu, dar noi nu le știm și nu ne spune nimeni lucrurile acestea. Aici, din ce ai spus, am două direcții în care putem merge. Una, ce fel, că în Biblie se spune că și Iisus se ruga. Ce fel crezi că se ruga Iisus? Era rugăciunea lui? Pentru că acum, când ai spus, cumva rugăciunile noastre îl pun în afară pe Dumnezeu. Care era deosebirea între rugăciunea, cum o percepem noi și cum o făcea Iisus? Deci noi când facem o rugăciune, când inițiem o rugăciune, o inițiem dintr-un eu, deci nu este rugăciune. Adevărata rugăciune vine în urma unui efort continuu de lăsare de sine și vine ca un fel de recunoștință și mulțumire. Okay. Deci fără să cerem nimic, când nu simțim să cerem. Când nu ai un eu în spate care vrea și inițiază ceva, un efort. Ok. Da. Atunci, deci rugăciunea devine pricină de întărire a orgoliului. În momentul în care tu inițiezi rugăciune, nu. Întâi tu te lași pe tine în toate situațiile de viață, te înfrânezi și te dăruiești orice ar fi și gândești pozitiv, încurajator și nu-ți permiți niciodată să critici viața sau oamenii pentru că îl critici pe Dumnezeu și din multă această dăruire vine un moment în care din entuziasm, din conștiința prezenței lui Dumnezeu, ție-ți vine să fii recunoscător sau să-i mulțumești pentru toate care ți le dă Dumnezeu, fie bune, fie rele. Și înțelegi utilitatea lor. Între bun și rău, și nu spui dăm Doamne pentru, ci doar o recunoștință pentru toate așa cum sunt. Aceea este adevărata rugăciune, dar de fapt nu este o rugăciune, este o recunoștință, că nu cer ceva anume, pentru că nu ai cum să cer, pentru că sufletul tău este sufletul divin și ce trebuie să faci este să te aliniezi la sufletul divin, adică să te comporți ca și suflet. Da. Iar cea de-a doua cale pe care era, cum ai spus, că trebuie să facem noi
cel mai greu lucru tot mereu noi să-l facem, ca să-i lăsarea de Să sine. preluăm greutățile celorlalți mereu. Exact. Acum vreau să mă duc puțin pe ce facem noi ca mame, în special, pentru copiii noștri. Pentru că uneori poate ne gândim că îi transformăm, luându-le lor din spinare anumite lucruri, poate ne gândim că îi transformăm, nu știu, niște lene sau, eu știu, îi handicapăm cumva. La copii Sau... este altceva, am înțeles. Cea mai mare comoară pe care poți să o dai copilului este echilibrul tău interior. Mm. Deci în măsura în care tu în interiorul tău ai curățenie sufletească și echilibru, atunci așa va fi și copilul. Nu poate să fie altfel. Deci nu poți să acționezi direct niciodată asupra exteriorului, ci te schimbi pe tine și atunci exteriorul ia forma interiorului tău. Și chiar dacă copilul este un om matur, noi încă avem putere, nu? Să-l influențăm. Da, continuă. Și din lumea de dincolo îl poți influența. Dar din lumea de dincolo, dacă ținem minte de ce spune Ilie Cioară, nu prea mai avem așa putere. Cum îl influențăm de acolo? Cu cât ești mai sus în lumea de dincolo, cu atât îl poți influența mai mult. Majoritatea oamenilor sunt în zona de jos, sub fluviul de gânduri și din cauza asta nu pot să fac absolut nimic. Deci Dar dacă se e depășește sub fluviul de gânduri, nu adică prea poți atunci să ai faci. putere. Da. Ok. Da, uite, asta mi s-a mai lămurit, că tot îmi puneam așa niște întrebări. Nu, ego meu încă lucrează. Și, da, și Ilie Cioară de asemenea spunea de semnul crucii. El pomenea adesea că e bine să-ți faci. Tu cum vezi acesta? Ce înseamnă, de fapt, să-ți faci Pe semnul un anumit crucii? nivel este corect. Când depășești acel nivel, pentru că cel mai important lucru nu sunt semnele acestea și minunile și toate ritualurile, nu. Cel mai important este să ajungi niciodată să nu vezi niciun rău și vinovat în lume. Și să vezi opusele egale. Adică să vezi în tot rău un mare bine. Dacă atingi acest nivel, toate celelalte căi scad. Toate celelalte etape, pași cad. Pentru că Da. ele sunt cale spre această situație. Deci când ajungi să nu mai vezi niciun rău în lume și niciun vinovat, ești liber de dualitate de lumea aceasta și nimic din ea nu te mai poate afecta. Adică înțelegi că tot ceea ce vine din față este divinul pe diferite paliere de vibrație. El este și neplăcerea, este și trădarea și înșelarea oamenilor și pierderea, el este în toate formele posibile și când înțelegi că nu te poți supăra pe el pentru ceea ce este, pentru că el este hotărârea lui și nu poți să o schimbi în niciun mod, atunci cedezi. Când ai cedat, ai intrat în divinitate pe loc. Și mai mult, toate întâmplările din viața noi cei noastră... care nu suntem ca tine, scuze, pentru noi cei care nu suntem încă ca tine și încă, pentru că chiar și eu îmi dau toată silința să mă observ, să mă redresez, să mă corectez, dar încă obișnuința asta de atâția ani de zile mai iese la suprafață. Deci, încă pe noi ne ajută aceste practici, nu? Rugăciunea, semnul crucii, spovedania și împărtășania și... Da, ajută până când îți dai seama că nu ajută. Da, dar asta înseamnă că când îmi dau seama că nu mă mai ajută, probabil că ar trebui să fiu la nivelul tău, nu? Deci rostul lor este să te exaspereze. Să mă exaspereze. Da, să nu vezi un rezultat în viața ta să nu se schimbe absolut deloc în niciun mod. Adică respecti un ritual foarte bine, dar viața ta este aceeași. Omul intră continuu, în continuare în conflict, se luptă cu toată lumea și nu vede un progres în viața lui în niciun mod. Asta este cel mai mare ajutor pe care îl pot aduce lucrurile acestea, care sunt exterioare. Atâta timp cât omul nu-și asumă viața lui și responsabilitatea schimbărilor interioare, viața lui nu se schimbă în niciun mod. Deci el trebuie să pună însușirile divine în comportament. Adică primul lucru care trebuie să facă este să definească o viață întreagă ce este sufletul. Mereu să-și ia caiete peste caiete și să scrie acolo ce este sufletul, în toate formele posibile. Și să încerce să se comporte ca suflet pe pământ, ca o ființă divină și nu ca un ego.
Pentru că dacă nu definește ce e sufletul, situația ideală, el nu va vedea că este în ego și va funcționa cu programele de bază care sunt animalice sau reactive. Și va Interesant. Poate am putea adică, să punem ce e sufletul exact pe telefon, Marius. Știi, când deschidem telefonul, tot mereu să vedem scris acolo în background. da, eu am caiete întregi. Am 8.000 de pagini scrise cu ce este sufletul. Deci Da, eu continuu, pentru că trebuie să-ți dovedești ție că ești pe cale, mereu, oricând poți să fii furat. da, exact. Asta e foarte important, pentru că probabil că mulți am crede că dacă am muncit o perioadă, pe urmă putem rămâne, să ne menținem, dar nu ne putem menține. E o muncă continuă, nu? Mai trebuie să facem ceva, să facem niște grupuri de Da. 2, 3 persoane sau mai multe, în care să discutăm lucrurile acestea, să le dezbatem continuu, cum este grupul din Suceava, nu? Cele 3 doamne, care dezbat zi de zi de zi. Acum s-a făcut un altul al doamnei Ina Mocanu în Marghita, de vreo 5 persoane, 4-5 persoane și numai așa, prin dezbatere, noi putem să rămânem pe cale. Exact cum face acel popor care discută la masă față în față, zi de zi de zi, o viață întreagă discută aceste lucruri. Pentru că Foarte interesant, foarte chiar mi-ar place așa ceva, pentru că dacă grupul e mic, probabil că ne putem deschide mai mult sigur și că am da, putea vorbi de lucruri mai intime, care în mod sigur, normal nu poți să le sigur. Și expui. ne putem ajuta unii pe alții, că Da, nu avem exact. înțelegere grozavă Da. fiecare. Foarte Ca și frumos, uite, foarte interesant. Da, chiar aș fi încântată să fac. Acum, da, uite, ăsta e următorul pas. trebuie să Chiar mă intri în cer gândesc la. cu doamna Ina din Marghita. Mhm, da. Um, Ce eu mi-am tot scos aici și poate că, de exemplu, eu când citesc Biblia de asta și eu sunt nerăbdătoare că tu ai început să lucrezi la ea și să ai văzut, nu e pe înțelesul nostru foarte ușor, adică are foarte multe interpretări, ținând cont și de toate aceste religii care s-au ramificat din creștinism. Pentru că fiecare a interpretat acolo cum, nu știu, cum a putut. Și asta ne-a făcut să ne îndepărtăm. Iar băiețelul acesta spunea că zicea că dracii urăsc oamenii pentru că ei nu știu care dintre oameni se poate răzgândi, își poate reveni și se poate adresa lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu, cu oamenii sfinți, împlinește numărul celor căzuți din cer. Și ne spune în Biblie că sunt îngerii aceia căzuți care l-au urmat pe Lucifer. Cine sunt, de fapt, îngerii ăștia căzuți? Ei există sau e o metaforă? Cum să fie metaforă? Este o realitate. Este supărarea noastră, mânia, furia, ura, sunt diavolii. Critica, acuzația, condamnarea, judecata, învinuirea, reproșul, reacția, riposta, toate, împotrivirea, toate astea sunt diavolul. Și când vom scăpa de ele, practic, noi ne vom transforma în sfinții ăia de care Și se le vorbește. liberăm și pe el din zona unde este. Oh, Deci noi îl țintuim în zona respectivă. Deci noi îl creăm prin repetiția continuă a acestor stări și a acestor comportamente ale noastre. da, înțeleg. Întotdeauna când noi, spre exemplu, ne supărăm, ne punem mai presus decât ceilalți, ne credem speciali sau aleși și zice, este ca și când am zice că eu am dreptate, tu nu ai dreptate și atunci am căzut instantaneu. Acestea sunt caracteristici ale diavolismului sau ale iadului și sunt însoțite de stările acestea de energetice foarte brutale și foarte joase, aproape de animalitate, care sunt puternic reactive. Eu de când am început să pășesc pe calea asta, să înțeleg ce am de făcut și de lucrat la mine, parcă mi se pare că sunt din ce în ce mai nemulțumită de mine. De câte ori îmi văd, crezi că e un lucru ok sau... Da, este ok să înțelegi că nu suntem grozavi, că suntem limitați, că oricând fiecare din noi poate să cadă foarte ușor, pradă ispitelor, chemărilor, atracțiilor și așa mai departe, pentru că ele vin în măsura în care noi credem că ne-am eliberat, în clipa respectivă crește intensitatea atracțiilor și ca să-ți dovedească că încă nu ești total desprins și munca asta probabil că este o viață întreagă
Și e bine așa că este, pentru că te menține diavolul ca diavol, dar ce ne facem fără el? Deci te Da, da, menține, cum să zic eu, umil, te menține în modestie. da, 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 da. Și un efort continuu pe care trebuie să-l, adică o distanță pe care trebuie să o păstrăm. De fapt, distanța este făcută de să nu vrei lumea, să nu vrei atracțiile, să nu vrei ceea ce depășește necesitatea, pentru că lucrul acela începe să te omoare. Se pornesc programele de autodistrugere care sunt în spate și ne pândesc, abia așteaptă să vină să ne zdrobească cerbicia, încăpățânarea sau atașamentul să ne desprindă. Uite, mă gândeam la o chestie că oamenii apreciază, spre exemplu, erau încântați că nu știu ce icoană a lăcrimat, că a plâns și mai departe. Caută miracole și minuni în exterior. Dar, după părerea mea, cel mai mare miracol este în momentul în care ei nu mai văd rău în lume și vinovați. Este un miracol colosal. Are o putere imensă. Pentru că în clipa respectivă ești ca și Domnul Isus, adică ești infinit de îngăduitor și de înțelegător, de bun și de blând și de bunătatea ta sau de iubirea ta beneficiază toată lumea, toată omenirea. Pentru că în fundal, fiind o ființă comună, toți se hrănesc din această energia ta, pentru că tu menții momentul în care nu mai vezi vinovați, că în momentul în care te superi, tu ai închis, omul închide poarta cerului. Dacă nu mai vezi rău și vinovați, o ții deschisă. Și energia curge prin tine și se duce spre toată lumea și îi ajuți pe toți. În primul rând pe cei apropiați, de ce mai interesat ești să nu ai critică interioară sau condamnare și să nu exprimi sentințe. Adică să nu pui etichete în acestea care sunt absolute, că nu este adevărat. Nimeni Da, da. nu este în mod absolut rău. Ei îți răspund întotdeauna oamenii, deci niciodată oamenii nu sunt răi. Ei ne fac rău cu răutatea de noi. Dacă noi n-am avea critică, ei nu ne-ar putea lovi în niciun mod. Deci, nivelul nostru de desprindere dă nivelul de fericire și de sănătate al vieții. Sau poate că noi vedem, ne place să vedem aceste minuni pentru că ne simțim departe de Dumnezeu și noi probabil că traducem ca, uite, dacă icoana a plâns sau Dumnezeu se uită la noi cumva sau ne dă un semn sau noi uităm că Dumnezeu e în noi sau poate unii nici nu știu, Marius, unii nici nu știu că Dumnezeu e în noi. Majoritatea nu știu, bineînțeles. Da, eu vorbesc din proprie inițiativă, eu n-am știut, că așa am fost învățată. Da, Dumnezeu e în cer, nu? Știi de ce? Pentru că nu este identificat cu mișcările sufletului și nu e recunoscut. Deci în măsura în care tu ai cedat, ești într-un conflict și ai cedat, ai intrat în el. Starea aceea de cedare, de liniște care te cuprinde, este prezența lui și nu spune nimeni lucrul ăsta. Nu trebuie să fac ceva deosebit ca să ajung în el, ci doar să mă las pe mine tot timpul dus, condus de către viață, purtat de viață și să nu mă împotrivesc la nimic ce vine din față. Deci este foarte simplu, neîmpotrivirea este el. Faptul că nu vrei să fie sau să facă cel din fața ta ce vrei tu, este chiar el. Faptul că nu vrei, deci nu-l obligi. Faptul că nu ai așteptări este el. Faptul de a dărui necondiționat fără să ți se arate recunoștință este el. Faptul că nu vrei să fii iubit. Nu ai nevoie să fii iubit, ai nevoie decât să dăruiești. Noi nu înțelegem chestia asta, exact asta, că să nu vrei să fii iubit. Când vrei să fii iubit, nu mai iubești și atunci divinul a plecat și apar neplăcerile. Automat. Eu cred că asta e cea mai grea parte de învățat. Eu cred că așa e cea mai grea. Cred că restul le mai putem asimila cumva. Dacă ne-ai spus asta, să nu vrei să fii iubit, cred că toți au zis, cum așa? Exact. Da. Și mai mult, toate lucrurile de care ne plângem noi avem nevoie. Sunt exact soluția divină, faptul că omul din fața ta ne-a înșelat, ne-a nedreptățit, ne-a trădat, este lucrul cel mai bun care ne se putea întâmpla în momentul acela pe nivelul nostru de atașare. Deci avem nevoie. Nu poți să critici lucrul ăla. Oamenii se duc la psiholog să mai știu unde se duc ei și zic, uite, am situația asta. Păi bine ți-a făcut. Ai nevoie, te-a desprins și asta este chiar vindecarea. Ei se plâng de vindecare. Da. Mai și dau bani pentru chestia asta, este absurd. Bine, când dai bani e ok, pentru că în fel te purifici pierzând banii aia, nu? Da. Dar noi mai avem și, vezi că, uite, exact baza creștinismului,
în rugăciunea Tatăl nostru, care zice că a fost dată de Isus, se spune așa: Tatăl nostru care ești în ceruri. Deci noi deja l-am pus pe Dumnezeu undeva Da, este făcut departe. special chestia asta. Deci, practic, nu e de la Păi Isus. este în noi, dacă nu e, păi dacă el Da, ne controlează în continuare corpul, că sunt miliarde de operații acolo la celule și da, nu știm, da, noi nu facem absolut nimic. Și nu știm ce se întâmplă. Tot mecanismul ăsta, toată uzina asta colosal de complicată, este administrată de către el și am văzut asta când am venit în viață. Și am fost impresionat. El a creat corpul nostru, organele. Păi ce treabă ai tu cu el? Este corpul tău, viața aceasta, tot ce te înconjoară este a lui, deci ești în lumea lui, da, da, sufletul este a lui, noi suntem doar o credință că suntem un eu. Și ăsta este piedica fundamentală. Pentru că în momentul în care îți dai seama că tu ești ființă divină și mereu te lași, vine un moment în care te scoate din planul acesta și îți arată că de fapt tu ești spațiu de puncte aurii de fericire. Și că a veni sau a nu veni aici este doar o alegere pe care poți să o iei oricând. Dar credința asta că suntem un eu, cum ajunge în noi înrădăcinată? Prin Vine prin educație? educație la început. Mhm. Și Prin atunci, cum să educație. pornim? Că eu sunt foarte interesată. Știi foarte bine că am un nepoțel și sunt foarte interesată cum să-i vorbesc sau cum să-l îndrum ca să nu se identifice cum ne-am identificat noi toți până acum. Să-i fie ușor și lejer în această viață. Fiind tu, adică nealegând tu ușor niciodată. Deci eu doar să-i arăt lui Prin fără vorbe. comportamentul tău, da, fiind un Da. model pentru el și îți va lua pe fundal toate caracteristicile comportamentului. Deci poate să-mi ia și mie ca bunică. Și ție ca bunică, da? Da. Uh, De asta, eu tot stau și mă Pentru că gândesc, zic, iubirea este autoritară și lumea de dincolo este poruncitoare. Deci tu dacă ești în iubire, iubirea ta va fi poruncitoare și nu poate să iasă din iubirea respectivă. Deci fii tu cum trebuie și toată lumea din jurul tău va fi așa. Este da, cea mai mare comoară pe care poți să o dai celuilalt. Comportamentul tău, felul tu cum ești, cum te comporți. da. E foarte așa, să spune la noi în popor că îți iubești copilul, dar pe nepot îl iubești mai mult. Nu știu, cred că suntem mai maturi și vedem altfel un pic Și să-l situația când înveți suntem. această mod de a vedea lucrurile invers. Pentru că, spre exemplu, când vin necazuri spre noi sau neplăceri, ele sunt din noi, sunt criticile noastre. În același timp, sunt un dar de neprețuit care vine de sus, este prezența divină în mod acut, care te Da, îndeamnă în locul acela tu să nu vezi un rău. Ăsta este rolul. Nu contează tema cu care îți mhm, vin, toate, cu cât neplăcerile sunt mai mari, cu atât eliberarea este mai rapidă a sufletului. Deci cu cât omul are mai multe drame în viața lui, ca ego, cu atât sufletul este mai fericit. Deci toate lucrurile de care se plânge ego-ul când merge la un da, psiholog da, înseamnă fericirea sufletului. El se da. eliberează. Da, am fost învățat greșit, nu știu cum să ieșim și cum să putem să... Inversând mereu tot ceea ce zici tu că nu este în regulă, nu este adevărat. E Mhm. cel mai în regulă. E cel mai bine pentru că Deci de câte ceea ori ce s-a simți o întâmplat vine de la nemulțumire, de câte divin ori și toate simți, le face el perfecte. da, de câte ori simți o nemulțumire, o critică, să te oprești, să știi că de fapt aberezi. E o aberație a ego-ului. În momentul în care exprimi ceva negativ, nu e adevărat ce spui. Numai ego-ul spune lucruri negative. Sufletul Da, spune numai lucruri de apreciere și de mulțumire. El e mulțumit orice îi face. Pe când ego-ul este nemulțumit orice îi face. Și nu îi da. ajunge niciodată. Azi inițial am vrut, când am să intru cu tine pe Zoom, am vrut să sparg un tipar, că mi-a plăcut foarte mult când ai spus tu într-unul din videourile făcute că e bine să ieșim din tipare, să nu mergem așa, nu știu, se poartă chestia asta, hai să o purtăm cu toții sau um, să ne vină să ne ridicăm în autobuz, să cântăm și nu știu, am vrut să sparg un tipar, am zis, nu știu, să fac ceva trăznit la păr sau nu știu ce. Am spus fiicei mele și am oprit. A zis, zice, că m-am gândit, zic, unde să spar tipare? Zic, nu mă duc pe autobuz, dar măcar acum o să vadă Poți să destulă ții lume. ciorapii pe dos, poți să faci ceva. Aici nu e,
aici locuiesc în țara asta și nu e nimic ca de spart un tipar de genul ăsta. Adică eu dacă ies cu un pijama pe stradă, nu o să se uite nimeni la mine și nu o să li se pară că am spart ceva un tipar. Nu înțeles. Pentru că aici e o țară plină de toate ciudățenile. Eu încă sunt șocată de ce văd pe stradă și deci e greu să șochezi aici pe cineva. Eu încă stau și am obicei, fiica mea mă atrage că mă folbez așa. Nevoie pe ceilalți, tu să vezi că, adică să iei lucrurile pe dos astfel încât să dai dovadă că materia, deci ordinea lumii nu este cea pe care o cauți tu. Da. Să dai un semn. Da, eu am dat-o mereu semn, dar ea mă tot oprea, ea tot... Nu, mamă, nu, că copiii sunt cumva rușinați de ce fac părinții, zic. Da, înțeleg. Da, și aici mai era vorba de, băiatul acesta vorbea, în afară de că vorbea de ordinea mondială, care se vede că acum e adevărată, atunci când vorbea el nu-l credea nimeni. El mai spunea și despre extraterestri care să nu-i credem că sunt demoni. Tu ce părere ai? Cei pe care am întâlnit eu erau deosebit de buni. Dar cei care sunt aici și crezi că suntem prin noua ordine mondială, există și astfel de extraterestri sau de care... N-am văzut decât diavol. Adică oameni care s-au transformat în diavol, în fața mea. Deci asta am văzut. Pentru că copilul acesta spunea că acești extraterestri vor apărea curând, pentru că ei au posibilitatea să preleveze niște piele de la oameni, de la cei pe care îi răpesc și Asta nu este important. Important e ca omul să nu vadă rău și vinovați în lume și atâta timp cât el este atașat de materie și de consum, el în sine este un diavol. Da, dar mă gândeam că poate... Va lupta? Spune. Va lupta și își va apăra ceea ce are și atunci va deveni agresiv. Și agresivitatea este, de fapt, intrare în iad. Da. Înțeleg, dar mă gândeam că poate mulți chiar vor trăi vremurile astea și vor crede, măcar dacă ai... Așa cum a fost așa, să știi, dintotdeauna. Deci omul a fost dintotdeauna. Raportul s-a păstrat de peste 97% de oameni credincioși, nu s-a ieșit niciodată din raportul acesta. Oamenii care sunt credincioși sunt foarte puțini, pentru că este invers decât credem noi că este important în viață. Este greu să inversezi, adică să pui sufletul pe primul plan, că asta înseamnă să pui restrângerea și dăruirea pe primul plan și oamenii nu consideră lucrul ăsta ca o pierdere, ca o pagubă și nu pot. Înțelegi? Nici nu pot să-și închipuie. Niciodată n-a fost raportul ăsta mai mare? Asta e chiar interesant. Eu am crezut că acum facem fața la acest raport. Omul a fost mereu la fel. Dar întotdeauna a fost așa de atașat, nici nu știu, în alte vremuri, când nu avea atât de multă tehnologie sau... A fost atașat tot timpul, acum a crescut doar în intensitate și pierde mai multă energie. Ăia 97% pierd infinit mai multă energie decât în epoca medievală. De 100 de ori mai mult, de 1000 de ori mai mult. Adică se pierde viața. Noi nu avem nevoie de bunăstare, noi nu o merităm în primul rând, pentru că modelul nostru de viață nu dă voie să merităm bunăstarea. Bunăstarea nu merită decât cel care este desprins. Dar noi avem, adică ne luăm mașină, dar ne supărăm că cineva vine și o zgârie, nu? Și asta dovedește atașare. Când cel drag ne părăsește, suntem supărați și înnebunim. Deci asta înseamnă atașare. Și deci fiecare din noi este puternic atașat de anumite lucruri din lumea aceasta și prin lucrurile respective se pierde energie. Spre exemplu, când vin bolile sunt boli de prea mult bine pentru sine. Și rolul lor este de oprirea pierderii energiei vitale. Din cauza asta, ca să te vindeci, primul lucru care trebuie să-l faci este să oprești toate punctele de pierdere de energie. Locurile prin care se pierde. Prin ce pierzi? Prin fumat, prin băutură, prin, nu știu, bani, prin orice lucruri. Pe alea toate trebuie închise și cu când le închizi mai repede, cu atât, dar de multe ori nu mai este timp. Și un alt loc de pierdere de energie este mâncarea. Din cauza asta, prin post,
și prin oprirea criticii, deci smerita cugetare, prin oprirea acuzării, energia nu se mai pierde și se întoarce și deschide poarta cerului. Și atunci îți vine energie nouă și se duce boala. Deci rostul bolii este să te oprească să mai pierzi energia vieții. Prin critică sau prin atașament de materie. Astea sunt cele două locuri unde noi pierdem viața. Ca să ne prelungim viața, este foarte ușor să-ți prelungești viața. Mănânci mai puțin, nu ai patim de toate felurile, le oprești pe toate respective și oprești gândirea acuzatoare. Și nu mai acuzi pe nimeni, înțelegând foarte bine că din față vine divinul, atâta timp cât ai o gândire acuzatoare, vine plăcere. Neplăcerea din față este gândirea ta acuzatoare. Deci tu nu poți să critici pe nimeni sau să te bați, că te bați cu tine însuți. Din față Dumnezeu, prin oameni, îți arată ceea ce este în tine. Omul se bate cu propriul lui ego. De fapt, fără ego nu există atac din afară. Și nimeni nu poate să-ți facă niciun rău. Aici este iar o greșeală a noastră, pentru că, vezi, noi, făcând toate astea care le-ai enumerat tu acum, mulți dintre oameni spun că, păi ce viață e asta? Că nu mai e viață, știi? Că să mă limit, să mai fac asta. Adică ei zic că asta e bucuria vieții, să faci lucrurile astea. Și nu se înțelege. Ei zic că, pe urmă, cum să trăiesc? Nu e adevărat. Trăiesc. Această idee vine în poziția de prea mult bine și omul care are mai mult bine decât îi trebuie nu poate să se schimbe. Dar, spre exemplu, dacă el ar mânca mai puțin, stomacul lui s-ar mișura, pentru că stomacul nostru este cât un pumn. Atât este de mic. Și n-ar mai fi nevoie să mănânce mai mult decât are nevoie. Și nu ar mai vrea. Și atunci s-ar bucura mai mult de viață. Deci trebuie să dai drumul la viață ca să te poți bucura de ea. Atât timp cât te ții agățat, omul este preocupat să nu o piardă din mână. Da. Și cu cât îți ține mai strâns de ea, cu atât o pierde mai repede. Da, exact. Asta am observat și eu. Am observat eu pe pielea mea. Și adică am observat de fapt invers, că atunci când am dat drumul, totul s-a aranjat mai bine decât am crezut eu, decât mi-am imaginat eu că aș putea să aranjez lucrurile. De fapt, asta este și soluția de a rezolva orice problemă a noastră, se rezolvă numai dându-i drumul. Dai drumul și ea se rezolvă de la sine, singură, fără tine. Și în modul cel mai potrivit posibil. Da. E numai că încă facem față la aceste automatisme care eu le știu, le recunosc în mine și... Le primim ca tipare din jur. Da, exact. Și le exersăm și zice că așa e natural să fie. Da, exact. Și mai e și vorba asta, că cum ar veni, acceptă-mă așa cum sunt, ceva de genul, știi? Dacă vorbești la cineva, nu neapărat să-l obligi, dar să explici cum ar trebui să fie. Nu vor să accepte deloc ideea. Sau, în special... Asta înseamnă o iubire, să-l accepți așa cum este. Da, dar în special cei mai în vârstă spun ceva de genul că eu mi-am trăit traiul, mi-am mâncat mălaiul sau nu știu, adică eu zic că avem o șansă la orice vârstă, nu? Să ne schimbăm și să... Da, și până în ultima clipă. Până în ultima clipă, deci nu trebuie să ne cramponăm de aceste vorbe bătrânești, care nu toate sunt înțelepte. Da. Ce vreau hai să vorbim puțin de liber arbitru. Eu sunt puțin confuză de liberul arbitru, pentru că am urmărit foarte multe din videourile tale în care spui că nu există. E adevărat, am înțeles greșit? Că nu avem liber arbitru, totul crede că trebuie să se dea o libertate, egoul. Sufletul nu are nevoie, că el e liber oricum. Deci nu are nevoie de o libertate anume, să dea cineva o libertate, ci tot ceea ce are el nevoie este să iubească. Și de iubit toată lumea are nevoie și asta nu se termină niciodată și deci el are de lucru o viață întreagă și cu cât el iubește mai mult și se dorește mai mult, cu atât iubirea lui crește și fericirea lui crește. Deci este pe gratis fericirea. Simte că are liber arbitru, într-un fel. Cât îi faci mai mult pe ceilalți fericiți, cu atât ești tu mai fericit. Deci, până la urmă, tot ego a inventat toate aceste noțiuni de... Da, sunt create de ego. Da. Dar de ce apare această expresie, de ce apare în Biblie?
Biblia, de fapt, cum folosește expresia Este asta? o compilare de tot felul de teorii și de păreri de la alte popoare și mai departe, un amestec colosal acolo și trebuie să faci slalom pe ele ca să poți să găsești lucrurile de adâncă înțelepciune. Se vorbește și în Biblie din punctul de vedere al ego-ului. Trebuie să ai experiență mare ca să poți să discerni când vorbește sufletul și când vorbește orgoliu. Dar totuși eu mă gândeam, oare nu ne-a fost chiar de Dumnezeu ne-a fost cumva, nu știu, de ce Biblia e atât de îmbârligată așa? De ce nu e foarte, mă întrebam, de ce nu e mai clară, mai pe înțelesul nostru, așa, omului de zi cu zi, că e foarte greu să o citești și A să fost înțelegi. scrisă în epoci diferite, pe distanțe lungi de timp și pe culturi, pe nivele de cultură diferite, Ah, cu ok, probleme diferite și din cauza asta apare așa, nu există alambicată, da, coerență în da, Biblie. da, ok. O, ce zicem, ce e presimțirea, Marius? Eu mă confrunt mereu cu astfel de presimțiri, cum le numim noi, de multe ori nu le bag în seamă și, pe urmă, se adeverește că erau corecte. Ce e, de fapt, presimțirea asta? În măsura în care nu le acorzi atenție, ele sunt corecte. Deci, da, exact, faptul că eu nu le acord atenție le face să fie corecte. Corect. Adică ele vin în măsura în care tu nu le acorzi atenție. Adică o Mhm. presimțire corectă vine pentru că tu nu-i acorzi atenție. Dacă i-ai acorda atenție și a fi importantă pentru tine, n-ar mai fi corectă. Oh, deci înseamnă că instinctul e bun de nu le da atenție. Da, trebuie să... Deci toată lumea are aceste calități, Da, da. premoniții sau nu știu cum să le zic. Sufletul nostru are contact cu viitorul. El se poate Mhm. duce pe conul temporal și să vadă cum urmează să fie lucrurile și cu cât omul este mai desprins de viața aceasta, cu atât lui îi se arată mai multe lucruri și le știe dinainte. Dar apare o problemă, ele se amestecă cu gândurile sale și nu poate să discerne. Ca să discerne, trebuie să aibă un nivel Exact. de desprindere mult mai mare și atunci, nemai fiind atent la materie, nu mai are gânduri despre materie și atunci începe să vadă mai clar ce urmează să se întâmple. E Și ca dacă, la un defect optic. da, exact. Vezi, dar parcă nu vezi, dar parcă ceva de Da. genul. Dar dacă am vedea mai clar, la ce ne-ar folosi? Că oricum, noi trebuie să lăsăm să curgă, nu? Să zicem că vezi ceva că se va întâmpla, Deci nu nu? ți se arată decât aceluia care nu este afectat. Adică că e bine, că nu e bine, nu va fi afectat. Mm, Care nu ia în seamă, nu pune la inimă. Și se ok, arată lucruri care sunt greu de acceptat. Dar un om care, pentru care materia, ca câștiga, avea, este important, nu îi se arată lucrul acesta, pentru că el ar fi afectat ușor. ok, și de ce se arată? De ce ni se arată? La ce ne folosesc? Sufletul are contact cu viitorul și el este unul și are tendința asta de expansiune și Accesează anumite accesează viitorul informații? foarte ușor, dar la fiecare din noi, fiecare avem aceste Da, simțuri. da. În măsură în care tu nu le acorzi atenție și nu sunt importante pentru tine, le vei avea. Mhm, mhm. Dacă însă te vei mândri cu ele și mai departe, le vei pierde. Da. Dar Îți pot folosi. Îți dă, prin ele este un contact cu lumea cerului și îți dă anumite informații, îți spune ce urmează să se întâmple și ție îți va fi de folos. da, pentru că eu nu știam ce să fac Ajută. cu ele, zic, poate îmi sunt date cu vreun scop și eu nu înțeleg ce să fac cu ele, Îți că poți restaura o strategie, poți să, un model de viață, îți pot da o anumită direcție, te ajută să nu te sperii într-o anumită situație. da, te pregătește psihic cum ar veni. Da, da, și este bine. Da. Și mai e, cu ce mă mai confrunt eu, tot așa, nu-i dau mare importanță, nici n-am ce importanță să dau, toți morții din familie vin la mine în vise. Ce înseamnă asta?
Da, pentru Eu că ai o anumită desprindere și ei simt nevoia ca să comunice, să transmită prin tine. și îmi transmit, dar eu nici nu înțeleg ce îmi transmit. Ei Ce vor să încearcă, zică oare? da, nu ești desăvârșită, deschisă ca să poți să auzi mesajul lor sau să-l înțelegi. Dar ei Am înțeles. încearcă că te Ei văd încearcă. desprinsă. Ei văd acolo o speranță, o luminiță, dar eu sunt... Da. Da, Lucrul cel mai important în viață este să trăiești viața nedorind viața, să nu o dorești. Adică să stai desprinsă de ea, să nu pui la suflet, să nu vezi, să vezi în tot rău un mare bine, să nu iei lucrurile în mod personal, să acorzi tot da, timpul circumstanțe atenuante la tot ceea ce vine, să nu lași niciun nod din ăla energetic să se transforme în boală, pentru că orice critică din da. asta revine sub o altă formă până când te lovește sub forma unei nenorociri. Deci, ca să fii fericit în viață, trebuie să nu vrei viața, adică să nu te interese, să fii dezinteresat, ca să nu zic Exact. aerian sau, cum să zic, Cu capul în nori, așa. cu capul în nori, aiurit, Da, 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 da. să mai și greșești, să îți dai voie să greșești, să iei lucrurile așa ușor, în glumă, Da. să nu le iei în serios. Deci e foarte bine să fim așa mai miștocari, mai autoironici, mai, nu? Este E foarte bine, nu? bună, da, autoironia, glumele, toate astea sunt, să nu le iei lucrurile în serios, că nu sunt în serios. Ego-ul le Da. construiește și le face serioase, ele nu sunt. Mhm. Da. Realitatea și lumea este indiferentă la alegerile noastre. Noi le concentrăm și este voia noastră acolo în jos, dar ea este indiferentă. Ea Mhm. este în iubire continuă și în armonie. Nu are etichete, nu are calități. Nu este ceva mai bun decât altceva. Moartea este egală cu viața Da. în viață. Deci nu este indiferentă. Că se pierde, că moare cineva, că nu știu ce, nu este nesemnificativ. Și crezi că are legătură felul cum murim cu felul cum am trăit? Da, Moartea în sigur sine, că da, adică sigur că episodul ăla da. de moarte? Păi toate critici și acuzațiile astea sau conflictele sunt vămi. Cu Mhm. ăsta ne întâlnim din nou. La sfârșitul Da, vieții iar ni se arată toate alea și le trăim pe toate în câteva fracțiuni de secundă. Noi trăim toată viața de parcă am trăit, nu știu, ani de zile. Deci ni se desfășoară ani de zile cu toate amănuntele posibile în câteva clipe. da. Pentru că eu am primit așa un fel de palmă de la viață, așa, înțelegând că am greșit, că mă miram, de exemplu, mă miram de un fost șef al soțului meu, un om foarte bogat, foarte bătrân, care încă lucra și nu se lăsa de lucru. Și, dar știi cum, nici n-ai fi zis că are atâția bani dacă îl vedeai pe stradă. Cum umbla neglijent, ochelarii erau rupți și badijonați cu scoci, îi cădea și câte o lentilă din ce mai povestea și mânca în fiecare zi aceeași sălățică, aceeași salată, n-avea nimica. Și eu stăteam și așa gândeam eu în prostia mea. Zic, băi, nu-l mai satură Dumnezeu pe ăsta, ce face cu banii, că e și bătrân, e și... Și nu înțelegeam nimica. Și, Mariu, știi ce moarte a avut omul ăsta? S-a trezit dimineață, complet normal, complet lucid, a făcut baie, s-a așezat pe scaun și acolo a murit. Genial. Corect. Da. Și pe urmă eu stăteam și mă gândeam, zic, oare A cum? Ce s-a desprins. întâmplat? Da, și pe urmă am realizat, de fapt, că eu greșeam. El nu avea nevoie de bani când venea la muncă. El venea la muncă doar să se întrețină el așa, într-o funcțiune. Da, da. Să Da, relaționeze, să socializeze. da, da. Și zic, uite cum nu înțelegem nimic din viața asta și cum judecăm și i-am Aveam zis și să eu mă ochelari din ierte. ăștia care încă dau lentilă și îmi plăcea foarte Da? mult că le puneam Ți-ai la adus, loc pe timp. ți-ai adus aminte, nu de... Da. Da, da. Și uite, să mă Trebuie ierte să fii Dumnezeu, să mă puțin ierte și neglijent, el. să nu fii prețios, să nu vrei perfecțiune nici ție, nici celorlalți, să fii tolerant, să lași lucrurile să mai și greșești. Da, da. Asta înseamnă a iubi, a accepta omul așa cum este, fără să aibă o pretenție de la el.
și să vezi în el partea bună, nu să te concentrezi pe, nu știu, așa Cel mai zisa important este să nu parte. cer nimic de la el, să nu cer nimic de la oameni. Este Da, foarte important. Pentru că nu mai cer nimic, atunci nici viața nu te chinuiește în niciun mod. Dacă tu da, ai da, pretenții și pui condiții, atunci viața te condiționează cu forța condițiilor tale. Dacă nu pui condiții, nu vei fi judecat. da, da, Că oamenii se da. plâng, uite, am neplăcerile acestea, uite, nenorocitul pleacă de acasă, se duce la alta, nu știu ce. Păi stai puțin, că tu ai critica ta care s-a transformat în realitate și o ai Da, continuă. Și da, ai, da, ai da. creat-o, ai materializat-o și uite ce ai făcut. L-ai îndemnat pe omul acela să ia acest rol, nu? Și să-ți facă ție chestia aceasta pentru că tu l-ai împins în direcția aceea, pentru că tu nu ai putut să fie iubire. În toate situațiile de viață este vorba numai despre acceptare, despre iubire. Adică să lași lucrurile în pace, să fie... Viața nu vrea decât un singur lucru de la noi. Să ne luăm mâna de pe ea, să o lăsăm în pace, să scape de noi. Da, Și da. toți oamenii același lucru vor. Și oamenii vor să scape de tine, să nu le pui condiții, vor să fie liberi. A elibera Mhm. înseamnă a iubi. Și fii sigur că în momentul în care dai libertate totală celorlalți, nici nu scotocești în buzunare, nici nu vrei să afli nimic, nici în telefon și ce mai departe, el va rămâne lângă tine. Altfel Eu va fugi. ți-am spus eu odată că mi s-a reproșat când am început să fac lucrul ăsta, că sunt indiferentă. Așa să fii indiferentă. Da, da, dar soțul meu era foarte supărat așa pe mine. Dar, adică cum? Adică nu-i plăcea nici înainte, dar și acum era debusolat. Adică cum? Adică înseamnă că înainte mă iubești și acum nu mă mai iubești, că nu mai te interesează nimic din ce fac cu banii sau din ce, mă rog, ce apucături aveam eu de nevastă și de... Da, și i-am explicat, zic, am vorbit cu Marius și Marius mi-a zis că după ce ți-am deschis ușa coliviei, tu nu mai știi să zbori. Zic, acum zboară. Zic că nu mai vreau să te țin legat cu nimic. Ce mi-a fericirea asta? Da, i-am și Să spus, zic, eliberezi. dacă tu simți vreodată că ești fericit în altă parte, eu voi fi fericit pentru fericirea ta. Zic, Exact. nu vreau să țin nimic. Parcă simțeam că am obosit să mai țin de ceva, știi? Și să te urmărești pe tine să nu zici că ceva nu este în ordine. Că nu e Da, adevărat. da, Totul este da. potrivit, vine de la divin, nu există comentariu interior. Și este o mare eliberare lucrul ăsta, pentru că îți vine o fericire, așa, pentru că îți dai seama că nu mai trebuie să te lupți, să te aperi, să determini pe celălalt să fie cum vrei tu. Deci, starea asta de dezinteres total de viață, că viața are grijă singură de ea. Nu Da, este nevoie de da. tine în nimic. Dă-i drumul, dă-i voie și atunci, numai atunci, viața se va aranja în modul cel mai perfect posibil și armonios. Mhm. Deci dacă vrei să rezolvi situațiile de viață, lasă-ne în pace că se rezolvă singură. Nu-i nevoie de tine în Da, nimic niciodată. da, exact așa mă simt foarte liberă. Nu mai trebuie să gândesc nimic, nu mai trebuie să găsesc, nu știu, soluții, nu mai trebuie nimic. Exact. Da, eram foarte Și închistată, să-ți urmezi să nu foarte... zici că nu este în ordine ce se întâmplă la nivel social, că nu e adevărat. E perfect pe nivelul nostru de înțelegere și de câte necredință avem, asta Mhm. merităm. Dar crezi că e ok dacă fac un fel de restrângere, de exemplu, că mă gândesc tot așa, să ne retragem undeva într-o zonă mai care nu are atâtea facilități ca și orașul, știi? Da, este Și foarte să bine că trăim și mult mai bogații simplu, ruși fac asta. Își lasă da? bogățiile și se duc undeva în zonele E, acestea. e bine, e o restrângere, Este foarte bine pentru deschidem, că în momentul în care începi să faci efort ca să da, trăiești, efortul acesta te încarcă cu energia vieții. Față de comoditățile de la oraș, comoditățile sunt rele. da, Îți ia da, da, din da, viață. Faptul da, că trebuie să te scoți de dimineață, să muncești și mai departe, îți salvează viața. Eu am întâlnit odată într-un trolebus, mergeam la spitalul Colentina, parcă, nu, la Fundeni, era o doamnă care vorbea cu o doamnă pe scaunele acelea care sunt pentru oamenii cu dizabilități, în da, față, la da. trolebus. Și se luase de ea, era foarte volubilă și vorbăreață. Și a spus, doamnă, uite, acum să zic o lună de zile m-au găsit că am cancer și m-au trimis acasă să mor. Și eu mi-am dat seama că eu nu am timp să mor.
Pentru că eu trebuie să mă scol la 4 dimineața, am 17 guri de hrănit și început așa, am un porc, am un măgar, am 2 oi, am 2 câini, nu știu câte. Deci astea erau toate. Și eu trebuie să mă scol la dimineața, țipă toate, au nevoie de mâncare. Și trebuie să fac. Și eu nu am avut timp să mă gândesc că urmează să Că mor. mor. Și au trecut, nu știu, 2 săptămâni de zile și mă simțeam foarte bine și m-am dus să fac din nou analize și nu mai găsit niciun fel de cancer. Și au zis că probabil că au greșit. Deci dezinteresul față de a câștiga, de a avea, de materie, de cum sunt lucrurile, că nu e bine cum trebuie, este salvarea vieții noastre. Da. Dezinteres. Îmi place să urmăresc pe YouTube, acum au apărut fel și fel de, chiar și în Canada, oameni care se îndepărtează de viața asta de oraș și se duc tot așa, cumpără o bucată de pământ și se duc în pădure și trăiesc ei acolo în căbănuțe, fără curent, știi? Exact. Da. Și persoana pe care o urmăresc și care mi-e dragă așa cum arată și cum ne învață, spunea că deci, e cam de vârstă cu mine și a zis că nu s-a simțit niciodată în viața lui mai bine și mai sănătos ca acum. Sigur că da. Sigur că da. Da. Deci înainte eram foarte stresat, aveam business, trebuia să mă ocup, mă stresam toate. Și acum nu, zice, mă simt foarte și fizic și psihic și din toate punctele de vedere. Plus că se dilată timpul. Deci dacă nu mai ai țeluri și de atins, Exact. timpul se dilată foarte mult. O oră este echivalent cu o zi și o zi este echivalent cu o săptămână. Exact cum mi se părea în copilărie, nu? Cum era în copilărie, că în copilărie simțeam că, aoleu, ce mult e o oră. Exact ca în copilărie, da. Da. Nu aveam ținte. Deci nu e schimbare mare decât de țintă. Când alergăm noi, alergă și ceasul. Când stăm noi, stă și ceasul. Da, uite, toate astea le simțim pe pielea noastră, dar cred că nu le conștientizăm. Da, este paradoxul timpului din Alice în țara minunilor. Da. Iepurașul. Bine, așa se mai întâmplă cumva paradoxal și când faci un lucru care nu-ți place. Ți se pare că durează foarte mult, parcă. Atunci nu știu cum să dilată timpul. De ce ni se pare așa? Trebuie să ajungi la un nivel în care să fii infinit de tolerant, de găduitor și înțelegător. Și să ai așa o blândețe absolută, să nu ți se pare nimic deosebit, să-i lași pe oameni să stea și în cap dacă vor, să nu-i controlezi și să le dai libertate totală. Și asta e fericirea ta, cea mai mare posibilă. Da. Când eliberezi oamenii și viața din mâinile tale, cea mai mare fericire. Când nu vrei să fie cum vrei tu. Deci fericirea celorlalți, când devine fericirea lor, fericirea ta. Cu cât îi faci pe ceilalți mai fericit, cu atât vei fi și tu mai fericit. Da, așa este, ai dreptate. Acum am doar câteva întrebări care una din ele cred că am dezbătut-o ieri cu tine, că nu înțelegeam despre cei care studiază cărțile sfinte și care, știi, au ei poporul acela care au 1.000.000 de oameni pe care îi pun să studieze și... Problema lor este că absolutizează. Când absolutizează nu mai pot să iubească, au căzut. Când zic că numai ce spune biserica este adevărat, ei nu mai pot să iubească alți oameni. Și încep să-i urească. Se vede o mânie în ei și este foarte periculoasă, pentru că e de fapt diabolizare. Diabolizarea vine prin absolutizare. Dar tu de asemenea spuneai că ei nu cred în iad și în rai. Dacă ei studiază, cum nu cred? Deci ei nu au în cultura lor iad, rai și viață de apoi. Însă studiază relația între om și Dumnezeu foarte, foarte bine, o viață întreagă, 8 ore pe zi. Și cunosc toate amănuntele posibile și așa cum face și noi, dacă noi discutăm mult timp, discutăm de 1 an, de 2 ani de zile, ajungem să cunoaștem lucrurile în amănunt și foarte bine. Sau doamnele, cele 3 doamne de la Suceava, analizând zi de zi, îți dai seama la ce nivel de cunoaștere și de profunzime ajung. O înțelepciune extraordinară. Și este la îndemână. Oricine poate să facă lucrul ăsta, dar oamenii nu se preocupă de așa ceva. Deci nouă ne lipsește instituția învățătorului, care este mult mai puternică decât instituția preotului. Și instituția învățătorului îți dă posibilitatea să analizezi viața de zi cu zi actuală, ce ți se întâmplă și să găsești soluții, să vezi soluții. Dar dacă ei studiază atât de adânc și legătura cu Dumnezeu, dacă tu știi că există Dumnezeu, cum să crezi că nu există și lumea lui în care noi, iadul sau raiul? Nu înțeleg fenomenul ăsta. De ce
Sau au ajuns undeva, s-au dus la extrem și de aceea li s-a pus Există și bălul pe alte interese, cunoaștere. au și alte interese, fiind o minoritate, ele ca să supraviețuiască, că întotdeauna au fost atacați, au trebuit să facă în așa fel încât populația respectivă să se străduiască să câștige cât mai mult și prin câștig să poată să găsească o siguranță a vieții și să manipuleze împotriva celor care îi atacau. Deci a fost o problemă doar de apărare. Da, dar apărarea înseamnă că e ceva ce le scapă, că dacă studiezi bine, îți dai seama că și când ești atacat, e tot o oglindă de a ta, nu? Îți dai seama, dar își dau seama cei care sunt și respectă tradiția, dar ei mai au un popor care s-a asociat cu ei și se numesc cazari, care provin din zona Volga. Mhm. Din Rusia a fost un imperiu cazar și aceștia sunt un tip de popor, să zic, turcic, Așa. o limbă turcică. Ei au avut posibilitatea să aleagă între creștinism și religia iudaică și au ales religia iudaică. Nu este religia lor, este doar de apărare, de suprafață. S-au folosit de această religie ca să poată să acceadă în poziții de frunte ale societății occidentale. Și ei, practic, acum conduc lumea, au o cruzime de nevăzut, așa a fost tribul lor, asemănător cu triburile de cazaci de acolo, care nici pe timpul comunist nu au putut să fie colectivizați și s-au păstrat libertatea. Așa și aceștia sunt la fel, sunt foarte duri și ei dacă nu fac lucrul ăsta reprezintă o minoritate și dacă ei nu fac lucrul ăsta vor veni alții în locul lor și ei trebuie să se lupte o viață întreagă și asta fac ca să supraviețuiască. Deci ei sunt cei care conduc lumea de fapt. Și Ei chiar conduc dacă zic lumea, că da. sunt evrei, de fapt nu sunt Nu sunt, evrei. sunt cazari. Nici n-am auzit cuvântul ăsta. Deci nu sunt cazaci, nu? Nu, cazari, cazari. Nici n-am auzit. Și au vreun stat al lor? Nu, nu au niciun Nu stat au al niciun lor. stat. N-am auzit. Chiar Ei o sunt să... paraziți, ei sunt de meserie paraziți. Ah, Trăiesc la gazde foarte bogate, caută gazda bogată și o parazitează la vârf. Și o conduc din spate, prin societăți secrete și prin bogăție, prin înțeleg. corupție. Acum se explică că tot așa aici nu înțelegeam. Zic, măi, evrei, dar totuși... Nu e vorba despre evrei. Evrei au și ei această chestie Da. în sângele lor, că au trebuit să se apere, nu? Au fost mereu alergați, dar nu la nivelul pe care l-au cazarii. Înțeleg, Ei au înțeleg. tradiții și respectă tradițiile, sunt un popor obișnuit și Mhm, mhm. nu sunt la nivelul tot așa cu atâta neputințe pe care le are fiecare din popoare, Da, nu poate da. să fie unul mai grozav decât altul, dar căzarii sunt un fel de culme pe pământ. Dumnezeu Și îi, cazarii ăștia de ce au ajuns așa? De ce toate popoarele au și asta e sângele lor, așa e natura lor, așa s-au născut. așa s-au Deci au născut? fost într-o zonă de pericole continue, îi Mhm, atacau alții și dacă nu erau mai cruzi decât ei, erau eliminați. înțeleg. Oh, ok. Da, deci putem crea și noi monștri, nu? Sau ne Da, putem da. transforma singuri în astfel de Și acum monștri. se întâmplă fenomenul următor. Este posibil că același lucru s-a întâmplat în al doilea război mondial, când s-a creat statul lor, Mhm, statul Israel. Au fost puși ceilalți să plătească daune de război și pentru Holocaust. Același lucru vrea să se realizeze și acum, însă perpetu. Adică mhm. să se producă o dramă mondială prin această epidemie care se întâmplă acum, o daună mondială, după care să fie puse țările bogate să plătească în Să le perpetu. scoată vinovate, nu? Da, să le scoată vinovate și atunci ei o să aibă o sursă. Pe de altă parte, lovește în cultura occidentală pe care vor să o distrugă, pe individualismul acesta, pentru că ei au, ca să poată să conducă lumea, au nevoie de conducerea prin corporații, deci noua ordine Mhm, mondială este da. o conducere între stat și corporații.
Este cea mai rea formă a capitalismului, care înseamnă fascism, de fapt, și au nevoie de bani, că continuu țările bogate să le furnizeze bani în modul acesta, exact ca la al doilea război mondial, să le plătească o daună. Și, pe de altă parte, ei atacă și rasa albă de tip caucazian, Mm. pe care vor să o facă vinovată pentru toate crimele și uciderile lumii. Firmele, cele 3 firme sau 4 câte sunt, care din cauza asta au și respins alte vaccinuri din Rusia sau China, pentru că la ei, acolo ei nu pot să încă ajungă, însă trebuie să rezolve problema cu Occidentul și ele nu se poate să plătească și atunci statele bogate vor continua să plătească. Asta este o soluție pe care o au ei în vedere, să vedem dacă se realizează. Și exodul ăsta de musulmani are legătură tot cu atacul asupra rasei stârpirea, albe. da, Atacul asupra rasei albe. exact, Și exact, neomarxismul, care înlocuiește valorile, îl ia pe cel care este prost și îl pune în vârf, știi, da, ca să da, distrugă, da, și în spate sunt cei care conduc și el doar execută ordinele și de asta au nevoie, n-au nevoie de oameni deștepți. Metisarea populației este tot pe principiul acesta, adică pentru distrugerea rasei albe, că este o rasă care este performantă și atunci ei vor veni la suprafață. Rasele care sunt metizate scad din genă și din valoarea da, umană mhm, și devin mai proaste, așa, mai și da, pot fi mai ușor manipulate, au nevoie de sclavi care să execute și își vor face o elită a lor pe care o vor plăti bine. Dar în spatele tuturor acestor idei este de fapt tot divinul, care ne desprinde prin restricții de toate formele posibile și ne încarcă astfel cu energie ca să nu ajungem la un război mondial. ca să nu ajungem la război Ca să nu mondial. ajungem la un război mondial. E Și o va fi încercare a lui de a ne posibil? salva, dar nu cred că îl vom Nu accepta. cred așa. Nu. Vom ajunge, da, că toate semnele, Pașapoartele astea verzi sunt exact ca creditele sociale din China, adică acolo se pun tot felul de reguli, omul când le încalcă imediat este controlat, deci se crește controlul da, pentru că se poate, pentru că tehnica la care s-a ajuns acum dă posibilitatea celui care are puterea să poată să controleze masele în mod da, perfect. Nu mai da, au nevoie de cultură, de tradiție, este distrusă familia, este distrusă credința, este un pericol biserica pentru ei, pentru că este o credință liberă, adică omul este liber și el trebuie să fie încătușat, așa, în reguli pe care trebuie să le respecte, și în momentul în care apare și este acceptat acest pașaport verde și acolo se cară și alte criterii, alte reguli, omul va fi înlățuit automat, nu va avea șansă să iasă. Este un fel de lagăr virtual. Un lagăr... da, Deci ei aparent sunt liberi, dar sunt închiși. da. Chiar auzisem un video care circulă acum așa mai pe, nu pe Facebook, mai pe privat, așa, că o doamnă care lucrează tot așa undeva în IT și care avertizează despre treaba asta, că nu e de glumă cu pașapoartele astea. Acum, momentan, vor fi hârtii, cartoane, dar în timp ei vor dezvolta și vor fi pe telefoane sau eu știu cum. Pe telefoane, pe cardul de sănătate, pe permisul de conducere. Da, Dar să știi că toată lumea vrea noua ordine mondială. Aici e problema. Cei 97% din oameni o vor. Și vor face în așa fel pentru că ei sunt sensibili la bunăstare și le va da, spre exemplu, la noi aici în România, oamenii vor să nu mai meargă la servicii, le convine să stea acasă, le va oferi chestia asta. Le vor da la întreprinderile care se închid, industriile mari le vor închide și le vor da un venit minim garantat și ei vor vrea să nu muncească, pentru că s-a făcut experimentul ăsta pe 2 ani de zile în Suedia și nu mai vrut nimeni să muncească. Deci ok. ei știu că Ei așa va vor pierde fi. energie.
Pe de altă parte, ei nu vor să învețe și vor fi o școală care se va reduce doar la bifarea unor pătrățele, deci nu Ok. se va mai învăța ca înainte, va scădea nivelul foarte puternic. Apoi le vor da marihuana, cânepă și așa mai departe și ei Aici vor le asta. dau. Aici le dau la liber. Da, le vor da băutură, țigări și mai departe, deci ei vor lucrul acesta. Deci toate măsurile acestea sunt în favoarea majorității populației și ei vor vrea. Și aici este problema, pentru că este o masă care este ușor manipulabilă și care Da, cedează ușor libertățile pentru bunăstare. da. Întâi, ce a făcut? Întâi le-a crescut bunăstarea, i-a legat prin bunăstare și acum nu vor mai putea să... Ei înșiși nu vor vrea să-și reducă nivelul. Deci ei înșiși nu vor să meargă spre Dumnezeu acum. Pentru că a merge spre Dumnezeu înseamnă a te restrânge și a merge spre puțin modest și simplu și nimeni nu vrea asta. Deci lumea Da. merge spre autodistrugere definitivă, fără posibilitatea de a mai face ceva. Pe de altă Inclusiv parte, aceste slava. forțe mondiale sunt, de fapt, cam 80% nu mai sunt umane. Sunt Mhm. manipulate de ființe ale întunericului. Eu le-am Inclusiv, văzut, am văzut ființe din acestea și sunt printre noi. Probabil că sunt miliarde. da, da, m-a vizitat și pe mine unul. Nu știu de ce, să plictisea el și a venit noaptea. Um, Slava chiar spunea despre acest fenomen, că vor da la liber, vor da multe libertăți și oamenii vor fi înlănțuiți și după aceea vor inventa o foamete falsă. Vor ascunde mâncarea și după ce i-au înlănțuit foarte bine cu toate astfel de... și vor ascunde mâncarea și Până atunci să vor ne scăpa de bătem între munți. noi să mai scadă populația. Când au nevoie, au Da, toate mijloacele posibile. da, da, da. Da. Așa este. Asta e. Ce părere ai despre nehotărâre, despre un om care e nehotărât? Nu poate să facă nici cea mai mică, nu știu, vrea să facă, dar nu poate alegere. De unde vine treaba asta? Sau cum, care e blocajul? Sau e un blocaj? Sau e bine? E prea mult bine. E prea mult bine? Da, din prea mult bine este nehotărât, îi se taie legătura cu divinul și nu mai este clar ce vrea, nu mai știe ce vrea, pune comoditatea și ușorul pe primul plan, s-a obișnuit cu ele și nu mai poate să renunțe la ele. Asta înseamnă nehotărâre. Deci pierde energie. Noi trebuie să înțelegem că prin comoditate, bunăstare și ușor ne Da, pierdem viața. Deci da, da, sunt da. lucruri periculoase. Noi căutăm exact ceea ce ne ia din viață. Ne ia viața și ne omoară mai repede. Noi nu vrem simplitatea, greul, noi fugim de greu. Eu când am venit în viață am spus, dăm, Doamne, greutăți cât de mari poți. Nu i-am zis, dăm ușor. Ce eram nebun? Să zic ușor. Și aici, când am venit, toată lumea caută ușorul și plăcutul și comodul și bunăstare. Deci, pe invers. Da, Adică nu caută ca să poată... De timpul acesta ne-a fost dat spre înălțare și din cauza asta, în măsura în care nu da. vrei lumea, tu vrei cerul. Mhm, Asta este mhm. miza. Și te încarci cu energie și în lumea de dincolo când pleci, capacitatea ta de a refuza, de a nu dori plăcerile lumii este capacitatea de urcare în lumea de dincolo. E forță de urcare. Deci urcă în lumea de dincolo și merită raiul decât cel care se înfrânează cât mai mult. Înfrânarea este eliberarea de materie. Este ca o ieșire din atracția gravitațională a materiei. Adică pur și simplu să nu vrei. Să verifici mereu, să-ți verifici capacitatea ta de a refuza. Să mănânci, îți place să mănânci mai multe prăjituri, mănânci doar una. Deci lucrurile care îți plac înveți să le refuzi. Și când le Da, refuzi, atunci sufletul devine mai puternic. Când nu le vei mai vrea, sufletul este cel care dictează. Și atunci el s-a întărit și ai toată posibilitatea în lumea de dincolo să ai energie să poți să urci. Dar dacă te domină materia și nu poți să respingi lucrurile de care ție îți plac, nu vei putea să urci în lumea de dincolo în niciun mod. da. Deci cuvântul Miza tău este care l-ai maximă, este folosit, mare. cuvântul înălțare care l-ai folosit este sinonim sau egal cu mântuirea, nu? Care îl folosește biserica. Da, mântuire, dacă vrei să Da, spui. da, da, da. Dar ca să vorbim, să înțeleagă credincioșii
să înțeleagă toți cei care sunt cu creștini Mereu sau... trebuie să întărești puterea ta de a nu dori plăcerile vieții, să nu le vrei. Mereu să le întărești în toate modurile posibile până când ajungi să anulezi complet orice fel de plăcere fără să te afecteze. Și când a avea acea plăcere și a nu avea nu te afectează și nu înseamnă nimic pentru tine, atunci sufletul s-a întărit. Practic când dispar poftele, dorințele, când... Atunci acela e raiul. Deci puterea ta de a Da, te desprinde de materie este raiul. Sau puterea de a accepta înjosirea sau umilirea fără să te deranjeze. Când nu te da, și deranjează, asta ca verificare. da. Dar de ce unii oameni pot trăi fără mâncare, cum e postul acesta negru, numai cu apă, și alții nu pot? Alții au, nu știu, poate sunt prea intoxicați sau nu știu. Că cunosc persoane care, de exemplu, când le e foame, nu numai că simt greață, simt dureri de cap, simt așa, ca și când chiar îți lipsește un drog, știi? Da, am mai Crezi că făcut un sunt? binar despre slăbire și acolo am explicat că în măsura în care noi ne desprindem de toate plăcerile, vom avea putere atunci să refuzăm mâncarea, altfel nu avem putere. Sau să refuzăm țigările sau băutura. Mhm, mhm, Deci trebuie mhm. să închidem porțile celelalte, atunci ne vine energie de sus, se întărește sufletul și cu el are putere după aceea să se înfrâneze de la lucrul cel mai plăcut pentru tine. Altfel nu are putere. Trebuie să închidă celelalte Da. porți. Trebuie să subliniem aici, cred că e bine de subliniat că plăceri înseamnă inclusiv mergerea la cumpărături, Da, care, shopping-ul. da, care este chiar o adicție, și Mereu aici trebuie să ne faci ceea ce nu-ți place confruntăm. să faci. Și să nu Da, faci ceea ce îți place să faci. Zicea Mark Twain. Asta este da, soluția. da. Și scap de orice boală. Aici lumea e construită în așa fel încât, de exemplu, eu când trăiam în România, era foarte ușor să mă deplasez pe jos, pentru că distanțele sunt altfel făcute, adică, dar aici este imposibil să te deplasezi pe jos, inclusiv până la magazin. Adică sunt făcute în așa fel încât pe lângă zonele cu magazine nu prea există blocuri, case, și deci ești nevoit ori să ai mașină, ori să, nu știu, știi, în România sunt chiar și magazinașele. Aici noi nu avem foarte rar sunt de-astea mici așa, nu știu, unde să te duci să-ți iei Nu, repede la ceva. noi este la parterul blocului. Da, știu. Dar aici nu. Te și prinde că te duci în magazinul mare și în loc să ieși doar cu pâine, de exemplu, ieși cu mai știu ce produse în Mulțime plus. de alte lucruri, da. Da. Da, e totul făcut foarte, foarte cu cap. Și am o persoană apropiată care are obișnuința mereu, dar nu numai cu mine, oriunde, inclusiv la muncă, de a întârzia. Nu poate să respecte niciun timp. Cum mi explici asta? Deci o persoană care întârzie Mereu. la servici, La serviciu, oriunde. Când, oriunde. da, inclusiv la servicii, unde acolo ar trebui să te gândești, nu-mi permit să întârzi, E știi? foarte bine să întârzie. E bine? Păi da. E foarte bine să nu faci lucrurile cum trebuie. Și mai ales De să nu le ce? faci perfecte, să nu vrei perfecțiune, să vrei să le încalci. Mereu să încalci ordinea lucrurilor. Cu cât le Deci încalci mai mult, cu atât ești mai liber. probabil că asta este scăparea ei, pentru că pe altă parte are obsesia Este cu mai curățenia. distrată. Nu, este... Nu. De asta zic, pe altă parte are obsesia cu curățenia, cu lucru, să fie așa, la linie, la punct. Are și obsesie? Da, îi Păi place înseamnă că curățenia. face chestia asta ca să-i compenseze din pierderea energiei pe obsesie. Ok. Să Deci echilibreze trebuie ceva cumva. ca să compenseze pierderea energiei și o Da. compensează prin nepunctualitate. Mhm. Da, ok, bun. Deci înseamnă că, până la urmă, tot nu știu, cum ne manifestăm noi, până la urmă, Este foarte bine. e bine. Sigur că da. Da, e Uite, bine. spre exemplu, hai să zicem că tu sau cineva Da, nu vrea lucrurile să fie bine, nu îi place perfecțiunea, mai lasă și murdărie da. și așa mai departe. Deci se încarcă cu energia vieții în toate Mhm. modurile posibile și Da, pe toate palierele.
Îți vine energie foarte multă și să apară oportunități în viață. Vine viața Da. pe tine, îți oferă oportunități, începi să reușești foarte ușor în tot ceea ce faci și te-a prins. Te-a prins, te agață Da. și iar începi să pierzi energie pe ceva anume. Adică ai câștigat într-o parte și vine pe de altă parte. Tu zici că este un lucru favorabil, uite că am succes în viață, nu? Și de fapt te-a agățat și începe să-ți ia din viață. Deci tot te prinde. Asta vreau, chiar era una din întrebările care le notasem aici, că până la urmă, care e sensul? Că tu ai mai povestit, că ai Să spus rămâi că constant în desprindere, ca să nu mai revii în altă viață. da, e adevărat, în viața asta. Dar tu ai spus așa că dacă acum ne restrângem, ne încărcăm cu energie și în viața următoare vom avea o viață bună în care iar vom fi Vom tentați să mirosi, ne lupim. vom mirosi, da. Păi de ce să... Cum nu ne putem aminti? Dom'le, nu vreau să o irosesc. Cum facem? Păi dacă suntem, adică desprinderea, suntem stabili în desprindere. Și fi sigur că în viața asta îți vor veni provocări de toate formele, atracții, ca să te... Deci, Atrag, să bărbat, te... vor veni femei frumoase, că spune și mie, rezistă. Da, da. Și așa mai departe. Sau vor veni bani foarte ușor. Și așa mai departe. Rezistă? Nu știu dacă rezistă. Deci dacă el Da. reușește să rămână desprins orice s-ar întâmpla și să refuze atracțiile vieții, el nu le va mai repeta data viitoare, dar nu cred. Deci, practic, vrei să spui că odată ce ne-am învățat lecția, o lecție, în viața următoare e normal că nu vom mai fi tentați de ea, nu? Da, dacă o învățăm și o refuzăm, adică nu mai vrem să... Că toate lecțiile sunt despre atracție, respingere. Da, da, da. Da. Și trebuie să fim stabili și fermi în acea atitudine și să nu vrem. Pe de altă parte, vor veni, vom cădea, dar s-ar putea să nu cădem definitiv, adică va consuma din energia pe care am strâns-o și ne poate prinde la sfârșitul vieții așa, în modul acesta, dar în următoarea viață avem o resursă de energie și cu Da. ea, deci nu am respins în mod total, am mai căzut. Mhm. Și atunci cu energia pe care avem ca și capital, începem să primim din față tot felul de avantaje, ne lipim și Da. mai tare și iarăși cădem. Deci noi balansăm. Trebuie să înțelegem că nu suntem perfecți, că ne poate fura oricând pe oricine din noi și ne poate prinde. Păi ce facem, Marius? Atunci să facem cumva să ne întâlnim și în viața următoare, să poți să ne bați la cap și atunci, să ne reamintești lucrurile. Că iar vom uita și iar, probabil, dacă plecăm cu lucrurile nerezolvate, iar vom cădea. Cine ne mai spune și atunci? Ne amintește? Cine ne trage de mânecă? Chestia este că cu cât ființele de la prag de acolo sunt fraiere, copilăroase, nu luptă și nu se apără pe ele deloc și sunt umile, smerite, bune și blânde la infinit. Eu am fost impresionat de acele ființe globulare foarte mari ca dimensiune față de celelalte globulețe, cei, să zic, sfinți sau nu știu ce erau ei acolo, arhanghel, nu mă pricep. Da. M-a impresionat că atunci când am ajuns în rândul lor, s-au răsfirat ca să-mi facă loc, adică ei aveau o problemă importantă primită de la Dumnezeu, să oprească războiul pe pământ, dar nu mi-au zis pleacă de aici. Puteau să zică că nu e treaba ta aici, nu. Da, da, da. Ele erau infinit de îngăduitoare și de blânde și de bune și asta este caracteristica ființelor de la prag de acolo. Sunt ca niște fraieri. Dar cine vrea să fie un fraier pe pământ, nu știu, un pierzător. Dar după cum spui, noi acum în viața asta și cu toate evenimentele care se întâmplă și se vor întâmpla, noi avem o mare șansă să ajungem, nu? Da, pentru asta sunt. Ne duci în starea aceasta de neatenție, să îți ia tot, începi să pierzi tot ceea ce prețuiești tu și atunci te descoperi ca ființă divină. Ăsta e sensul. Asta este Apocalipsa, este într-adevăr a ego-ului, este dură, dar tot cei care sunt prinși de materie o vor pierde. Li se va lua. E bine. Și cei care nu se întorc sau nu înțeleg lucrurile, deci vor retrăi în altă viață aceleași lucruri, nu? Se va continua Apocalipsa. Vor continua Apocalipsa din nou și din nou. Da. Ce să...
Da, nu știu, să ne. E foarte bine. Eu cred că sunt foarte încântată de propunerea asta care ai zis, să facem grupulețe mici, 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 în care putem să vorbim de nimicurile noastre de zi cu zi, care de fapt nu sunt nimicuri, că de fapt ele cred că ne pregătesc căderea. Așa spun și Sfinții Părinți, că un păcat mare îl vezi ușor, dar nimicurile astea te trag la fund pentru că nu le vezi. Și asta te Acum știți ce s-a îngroapă. întâmplat? Omenirea a fost mereu la fel și în aceeași situație, dar apocalipsa a fost dintotdeauna și tot 97% din populație a căzut pradă. Dar acum, datorită atașamentului de consum foarte puternic, se accelerează mecanismele de desprindere. Da, da. Atâta, asta e diferența, se accelerează. Și vedem chiar în timpul vieții noastre, trec doar câteva zile și primim un recul de nu ne vedem Da. foarte rapid și va crește în ce în ce mai mult. Este un fel de creștere a responsabilității. Adică noi Mhm. până la urmă ne va obliga să ne desprindem cu forța. Dacă nu ne desprindem, ne pierdem viața. Adică ajungem la momentul acela în care suntem condamnați ori lași totul din lumea aceasta și nu te mai interesează deloc ca să trăiești, exact că ce se întâmplă la boală. Când vine o boală, omul este cuprins de o boală din asta de lungă durată. Da. Și toate visele lui se șterg așa brusc deodată, nu mai poate să viseze la nimic, își făcea planuri să-și facă, să se ducă, să se plimbe, nimic nu mai înseamnă. El Da, vrea doar să da. trăiască și totul se șterge dintr-o clipă. În poziția aia ajunge omenire întreagă acum, încă toate visele ei se șterg pe loc. Da, dar vezi că eu bănesc că în această situație unii și prea puțini vor înțelege ce au de făcut, ceilalți se vor înrăi, bănuiesc. Nu e nimic, se vor răi și vor suferi mai tare. Asta este. Vor suferi mai tare. Să știi Da, că foarte puțin vor înțelege, foarte puțin, dar nu foarte este un lucru puțin. rău. Că asta este mecanismul, nu se pot dumiri toți, nu? Mhm. Și asta este. Practic, noi suntem și aici la nivele diferite de evoluție, nu? Nu Da, sunt suntem. diferite nivele de evoluție. Și trebuie să le acceptăm. Îi acceptăm pe oameni așa cum sunt. Sunt lecțiile lor, nu putem să venim peste ei sau să le luăm din lecții. Da, Trebuie doar da, să-i da. lăsăm în pace. Și nu este greu, este foarte simplu. Nu cere bani, nu cere efort, doar lasă în pace viața să fie cum vrea ea și este tot ce trebuie să faci. Și atunci vine fericirea care este natura ta, se ridică la suprafață. Dar atâta timp când noi avem nemulțumiri, Mhm. critici, acuzații, ălea sunt barieră. Barieră pentru fericire, energia nu mai curge prin noi și de ca și cei din jurul nostru, adică le purtăm și pe ceilalți, îi ducem în necaz. Da, da, Că ei devin răi, dar nu sunt răi că sunt răi ei, ci că noi nu mai iubim, adică nu mai primesc energie de la noi. Nu mai da, primesc da. energie și ei decad. Și soțul și copiii, toți decad așa, în linie, Ca muștele. ca Da, muștele. da, Îi da, lovim pe toți. da, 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 da. Eu sunt de acord cu tot ce spui, simt, înțeleg, încă mai am problemă, ți-am zis, la automatismele, la programele mele, unele le-am șters, unele le recunosc că nu mă mai impresionează și nu mă mai ating, altele vin. Am fost de curând uimită să văd un program, dar l-am recunoscut greu, la o persoană apropiată, care am recunoscut greu că de fapt se comporta exact cum mă comportam eu, știi, cu ceva timp în urmă. Și până n-am realizat, Că-i din deci tine, că-i din tine. pas cu pas, Marius, pas cu pas, o persoană care nu s-a comportat în viața ei așa. Sigur. Și până n-am realizat că de fapt e oglinda mea care vine din spate și eu trebuie să. Deci acea persoană nu vorbea cu mine și era foarte supărată pe mine și eu nu înțelegeam. Deci era ca și când nu avea niciun motiv, înțelegi? Sigur. Dar se comporta exact cum făceam eu când eram supărată. Exact același comportamente. Și până n-am înțeles și nu i-am spus în față, zic, eu înțeleg prin ce treci, îmi dau seama că așa făceam eu și dintr-o dată m-a iertat. Dintr-o dată m-a iertat, adică s-a împăcat cu mine, nu știu cum să zic. Deci ne vin programe din spate, ne vin programe care noi le-am făcut ani întregi și ne vin să le recunoaștem. Dar știi că le-am recunoscut foarte greu, mi-a picat fisa, că de fapt eu sunt acolo. Ce Și frumos. îmi dau seama cum mă vedea persoana asta care făcea acum, cum mă vedea pe mine atunci. Cât de
irațională eram. Știi, se poate ca ei să nu fie conștienți de ce fac. Cred că, dar Doar nu era. execută un ordin de la tine. Da, Îți iau un nu program era. și Și îl de câte ori îl întoarce. întrebam de ce se comportă așa, Nu știu de ce uh, fac asta. nu, dar dădea răspunsuri, că simțea nevoia să... Dar n-aveau logică, N-aveau înțelegi? logică, da. N-aveau Era clar logică, că ei vorbeau. era Era un programat. dialog între noi. Da, da, da. Și eu mă miram, zic, mă, nu are logică ce spune. Și atât am stat și am zic, Marius spune că e din noi, Marius spune că e din noi. Și atâta m-am încrâncenat să-mi dau seama. Și când am zis, Doamne, zic, dar asta e ce făceam eu. Exact ce făceam eu, punct cu punct. Parcă zici că era rolul meu și îl interpreta acum el. Sau poate să nu știi că ai făcut tu vreodată așa ceva, dar tot vine din tine. Da, Un program da, dominant care a venit de la alții s-a coagulat așa și a devenit dominant și imediat îți vine din față. da, Deci trebuie să da, înțelegi că tot ce vine din față este din tine și tu n-ai nicio treabă cu omul ăla să te superi pe el. da, Și accepti. Și când ai acceptat, s-a șters programul din tine. Și el nu mai poate să acționeze așa și să schimbă da, omul. da, exact, s-a întâmplat ca o minune. Eu când am realizat că eu sunt, deci el a fost altul. Deci a fost exact asta de fapt sunt minunile din viața noastră. Asta sunt adevăratele minuni din viața noastră. Și asta. Da, ăsta e golul ăla care se creează și care noi îl umplusem cu, nu știu, cu noroi, cu... Da, În toate nu există decât lăsare. Deci să lași viața să fie, să curgă, oamenii să fie cum vor ei și atunci nu ți se mai ridică oglinda. da, Dacă da, începi să te împotrivești, imediat ți se ridică oglinzile. da. Da, eu am simțit-o copilarea mea și plus că mai vreau să spun și la cei care am simțit-o și am făcut o restrângere mare materială acum un an. Eu nici nu înțelegeam ce mi se întâmplă, doar simțeam că nu vreau că trebuie să-mi dau demisia. Bineînțeles că am fost băgată într-o categorie că au înfilat-o pe câmpii, că... pentru că și pe urmă, după ce am intrat mai mult în legătură cu tine și am ascultat, mi-am dat seama că de fapt eu instinctiv mă restrângeam. Instinctiv. Și atunci s-a creat, cred eu, că de aici vine, s-a creat un gol m-am trezit că pot să pictez. Deci fără niciun motiv, fără eu care n-am avut niciodată vreun talent, de așa ceva. Deci eu cred că asta două au legătură. Atunci, creând golul, îți vine, nu știu, ceva. Cu toate că eu nu știu ce pot să fac eu cu darul ăsta care mi-a venit. Poate nici nu trebuie să fac nimic, poate doar așa, ca să-mi arate mie, uite că atunci când faci golul, vine ceva în locul lui. Nu știu. Dar e foarte importantă restrângerea, e foarte importantă și am simțit-o pe pielea mea. Și e singura soluție de a rezolva situația de viață. Da. Continui să mă mai restrâng, mai sunt lucruri de restrâns. Încă sunt multe care ne trebuie, numai un pic, că așteptam să văd dacă mai vrea cineva, are vreo întrebare, ceva. Da, nu. Toată lumea este clară în tot. Da. Mie mi-a făcut plăcere să discutăm. Știam, eu intuiam răspunsurile care le aveai, dar ego avea nevoie să le audă. Pentru că de multe ori aveam câte o întrebare să te întreb și de câte ori mă conectam numai cu tine, să-l întreb pe Marius, deja eu primeam răspunsul. Îmi venea răspunsul. Păi Marius așa o să-ți zică. Și acum știam la fel, dar e bine să ne Ai lămurim ascultat toate deodată. videourile de acum, 800 sau 1000 câte sunt. Nu, chiar, sincer să fiu, de ultimele 2 luni doar îmi fac jobul de a le da jos și a le salva, pentru că ăsta mic îmi ia destul de mult timp. Am înțeles. Da, și doar le salvez, mă mulțumesc să le salvez, deci pe cele noi chiar, dar până acum 2 luni eram la zi cu ele, Dar poți să le pui tare să se audă, că să-l audă și el. Da, le mai pun, în special îmi place să pun când citești tu. Îmi place că ai vocea atunci când citești, deci nu există inflexiuni ca atunci când discuți cu cineva, știi? Da. Și e liniștitoare așa și da, și îl pun să mai asculte, să mai...
să-i lucreze subconștientul acolo, Lucrează, așa e. da, să acumuleze lucruri. Da. Bine, Marius, îmi pare foarte bine că mi-ai răspuns la chemarea mea, la chemarea ego-ului meu, Și care mulțumesc. avea lucruri de lămurit. Și o să creăm grupul ăsta mic, așa, în care să ne putem spovedi mai des unii la alții. Sigur. Da. Bine. Bine. Îți E mulțumesc frumoasă la frumos tine că și cred că e dimineață. La noi la este mine acum e 11:30. Nu înțeles. Da. La noi Bine, este te-am lăsat. 9:30. Da, Seara, 21:30. da. Să ai o seară bună și vorbim, ține legătura în continuare. Rămâne, Mulțumesc încă o mulțumesc mult dată. pentru tot. Mulțumesc, la Numai bun. revedere! Pa, pa.